Gelem gelem lungo una drumenza, ma la gilem bachta la rumenza. So, Ce? so quieres, Ce faci? so cames, Ce vrei? so penes, Ce spui? so cicadaua, Ce este aceasta? con, Cine? con avel, Cine vine? sar, Cum? sar si tiroanau, Care este numele tău? miroanau si Numele meu este... Tarsan, Cum ești? Cum te afli? cana, Când? cai, Unde? va chiar romanes? Vorbești romanii? Va, va chiarau, Da, vorbesc. na va chiarau, Nu vorbesc. hatiares? Înțelegi? Va, hatiarau, Da, înțeleg. na hatiarau, Nu înțeleg. Qatar, De unde? Qatarsan, De unde ești? mese mandar, Sunt din... cozom, Cât? cozom si o ceaso, Cât este ceasul? cozom berșasi tut, Câți ani ai? so de Câți bani câștigi? so de ceavoresi tut, Câți copii ai?